It's in it here. Okay. Sari. Sari. This is. Sorry. Lasă să prindă el cum știe el. Stai jos, stai jos. Electron side. Aoleu, vezi, asta Încolo, că... Mamă, dar înțeleg ce zic, pentru că ne arată. Și acum o să ținem așa, să ne vedem și noi și priveliștea. Dar pe mine nu mă mai bine ține priveliștea doar. Priveliștea o vezi tu. Hai că pe noi ne vede toată lumea, dar... Păi tocmai că nu? Acum, dacă ținem așa. Ce mișto e. O să stea. Da, tare. Și la are toată lumea ocazia să vadă, să fie aici. Vai, cât de Cred că o să mai vreau. O să ne bate cu picioarele în apă. Da. Cel puțin voi doi. Să stai importat cum stăteam eu pe wakeboard. Cel puțin eu nu o să intru. Că sunt mică. Ba intri și tu dacă te ne bagă suficient de mult. Tale. Dacă mă întind. Uite. Mă întreb dacă camera asta e rezistentă la apă. S-ar putea să fie. Pentru că o să ne bage în apă și e posibil să o stropim. Vai, ce frumusețe de plimbare. Uite toată insula. Insula. N-am crezut că o să fie atât de tare. Parașutii. Dar e frumoasă că arată ca o floare. Cât de tare arată. Ne-a văzut dacă am făcut toți. Mă întreb dacă ei ne văd când ne filmăm acum. Nu. Ne dă doar nouă și eu. E stric aici, nu se vede unde. Ah, tot am nisip pe picioare. Las că ne spălăm. Și uite cum arată ca la feribot, numai că la feribot e mai mare. La feribot e cât toată asta. Da. Ah, ce frumos. Dar fi așa toată viața. Un zbor. Da, să mergem și așa la școală. Nu? Să facem așa Dacă școala. faci școala de parașutiști de Așa mergi. apă, așa mergi. Dacă te faci sailor și Dar nu prea există să faci. Să nu vă lăsați pe spate. Ba da, câtă vreme. Cam nașpa. Dacă faci munca lor, Stați ca în dar canapea, bine, ei nu știu cât se plimbă.
Nu cred că să fim pasager. Da. Cea mai bună meserie, seria de turist. Dacă poți să te dai în orice vrei. Dar mami, știi ce filmezi acolo? Da, pe noi. Filmează un pic priveliștea, te rog. Și vaporașul ăla mic, când ne trecem de el, hai mami, și vaporașul ăla mic. Imediat. Prindem frumos. Uite și luna din spate. O insulă. Luna și parașuta. Eu ți-am zis, Luca, că ne dă veste. Dar mie îmi vine în sus. Ce-ți vine? În sus, vesta. Da, mămică. Are și fermoar. Mă întreb când o să ne mai lase un pic în apă. De la sfârșit. Poate ne mai lasă odată. Da, odată n-ating eu apa și odată o ating. Deci chiar de tare, că ne-a ridicat. Acum ne lasă în apă, zic eu. Ba, A nu. început să încetinească. Nu, se încetinește pentru că atunci când iei curbă, ca și la avioane și la multe alte sau sporturi, acum trebuie merge să mai repede. accelerezi mai mult, îți trebuie o forță mai mare. Și el n-a accelerat, ai păstrat viteza și luând curbă s-a Mami, pune încetinit. mâna pe picioarele mele, tot tremur. A, ne ducem mai sus. Tremur? Ce friguț? Nu, tot mi-e puțin frică. A, ți Uite, suntem deasupra ăluia. deasupra Bine, acum e Luca. Deasupra. Nu sunt deasupra lui Sara. Nu mai că ai trecut. A, acum suntem cu soarele în spate. Pipo, papo, Pipo, papo, piparo. Pipo, papo, pipo, pepo. Pipo, papo, piparo. Mă întreb dacă vede că îi scol limba. Uite, acum vedeți că ne-am pus mai sus acum. Da, suntem mai sus, cam Mami, la... uite, ajung la călcăiele tale. Da. Bravo, Luca. Vreau să văd cât timp cade. În cât timp cade pe piciorul tău? Nu mai Este, am văzut. Pipo, papo, În 3 secunde. pipo, papo, piparo. Pipo, papo, pipo, pepo. Pipo, papo, piparo. Eu nici nu știu ce filmez, vă dați seama, da? Da. Și eu te-am întrebat. Știi ce e ciudat? Că suntem contrabalansați în stâng, dacă soare cea mai grea. Eu mă dau un leagăn, eu mă dau un leagăn. Eu mă dau cel mai tare. Mami, eu mă dau în leagă. Nu vă mai dați în leagă. Cred că te dai tu, mama, și noi stăm pe loc. Dezechilibrați treaba aici. Mamă, dar chiar e tare. Suntem la... Eu chiar vreau să fiu în dreapta. Nu. Cam, păi dacă barca aia are cam 7 metri lungime, o putem pune între... Așa, nu? Da. Cam la 15 metri înălțime suntem așa. Ce puțin. De repede s-a terminat. Ce-i n-ai? Păi deja se termină, uite. Ba nu, că Nu ne-a bucură-te. dat cu picioarele în apă. Bucurați-vă. Totuși tot tremur. Nu de Uite un avion fix deasupra noastră. Bună, avionule. Și zice lumea, bună parașută. Da, da. Dar putem să venim cu avionul? Frate, aș vrea să ne dăm mai multe ori. Nu? Și eu. Bine că am prins vreme bună. S-a putea să bată vântul până seara. Hai să facem o panoramare totală. Nu știu dacă este mănăstirea Ne bagă cu picioarele în apă! Cred. Băi, poate pe noi chiar nu ne bagă. Iubitele, cum poți să te gândești așa chiar la noi? Tocmai că pe noi ne bagă, că știe că ne place și așteptăm. Știi că domnul care conduce acum le conduce cam pe toate.
încep mâncările. Eu o să ridic picioarele ca să-i ajungă și sare. Ce? Picioarele. Să ridici și tu, da, la nivelul ei. De ce? Ca să ne bage cât să atingă și ea. Ai prins? Nu pot. Pentru mine nu e greu să fim așa. Uite, ne-am mai tras. Acum ne bag. Păi da, ne mai trage mai aproape de ei. Ce nașpa e acum aproape, dar e foarte frumos oricum. Sus picioarele, Luca. Dar n-ajung. N-ajung. Hai că ajunge acum. Hai. Ce caldă e! Trebuia să le ținem tinse. Rămâneți în picioare. Bravo! Bravo for you! Fugiți de aici repede să tragă, vreau să văd cum o trage. Eu trag. Una ca să aibă viteză. Da, pe spinete. Super! Mai vrei? Haide, filipare, mă. Ar fi tare să avem o parașută din asta, noi. Nu? Doar că doar de o persoană.